aici, gata. Ia zi mă, și cum era? Era bine. Bine de tot. Păi stai mă, dar lui aia când i-ai dat limbi... Bă, dar lui măta cum i-ai dat? Mi-am dat, cum mă știu? Nu mi-a dat aminte. Dar lui aia ai dat limbi în căruță? Unde i-ai dat limbi? Da, în căruță. Și ți-a subt-o și ea, Da. Dar capra, cum făcea capra când ai făcut? Cum dracu făcea capra ca oaia, mă? Nu era oaie. Era oaie. Tu cu oaia te-ai făcut frial, n-ai vii să vii tu. Era oaie. Dacă era oaie... Da, mă, așa, stai să vedem, că de aici nu se vede bine în pielea, că bate lumina de la televizor. Da, mă. Ce? Mi somn. Ți somn? Ia. Ia mai du-te, mă, o leacă la porum, te mai duci? Mai mă duc. Dar ce poți ești acolo, mă? La, nu, la... Hai, taci, mă, că el n-a fost la porum, a fost la Dorina, el, mă, A ce? fost o leacă. Așa? Și ce? Ea ești la poartă? Și da. Îi zic cum ai că... Bă, dar eu totuși, stai, mă, eu n-am înțeles. Care-i taică-sul lui fratul ăla mic George? E Ionel. Tone Ionel? Da, e. Și al lui Vlăduț? Cote. Și al lui aia mică, mică? Bucureșteanul lui aia mică? Da. Păi a făcut testul ADN? Da, mi-am făcut la mobilea. Și a ieșit unul așa, unul lui Ionel și unul Nu mai lui Bucureșteanu. Bă, dar ce nebuneam. Și mama aia. aici te... Ei, și tai și Ionel a acceptat așa? L-am înjurat de la Ladea. Bă, dar ăla din Turda, auzi mă? Bă, dar ăla din Turda, Vale, ăla Buricescu? Vale Buricescu? Toboșarul ăla o babardește și el pe măta? Cred că. Au, dracu. Pe unde, mă? Bă, dar ăsta cu tirul cu buteliile? Nu bombardește, mă. Ceartă, mă. Bă, dar n-aveam stâmpări la el în tir. N-aveam stâmpări. Că a fost la toți. Cine n-avea stâmpări, Mike ta? Da. O scarpina rău. Scarpina rău, știi? Da, a închis perdelele sau? Pe el eram cu el în mașină. În mașină, la câte era. Am înțeles. Bă, păi stai mă, dar voi când v-ați urcat atunci pe toți? V-au urcat pe toți parcă în tir. Cum îl cheamă pe ăsta? Ăsta cu tirul. Mitică îi zice. Mitică? Da. Bă, dar l-am pălit, nu știu, pe taică meu. Mai tare, mai tare. Pe taică meu l-am pălit aici. De ce l-ai pălit acolo? Da, din joacă, știi? Bă, că ne-am fript până în rup până aici. E rupt coastele. Da, dai tare cu pumnul tu, Dacă... Te uiți la wrestling, te uiți seara, a? Auzi, seara ne mai niște Și cum mă, tu n-ai încercat să fuți o găină? face cotcodac! Cocoșul e calcă, nu e calcă. Cățeaua, ai făcut cățeaua, a? Dar cum ai făcut la școală? Ia povestește cum ai făcut la școală. Deci că atunci nu m-am desfăcut de pantaloni, dacă știi Ciprian. Nu m-am desfăcut. Nu m-am desfăcut, mă, deloc. Aveam pantaloni, așa. Da, în spatele școlii. Nu mai știu, că n-aveam ce lăsa mine. De aici, Da, mă, că noi filmăm aici în pielea mea. Luăm interviu. Ce te bagi tu? Stai, vezi treaba ta acolo. Nu te știi joacă. Că nu, Alexandru ne povestește istoria lui aici. Tu îți dai seama, mă, că el a făcut-o pe Nicoleta? Da, lui Jean. N-auzi că i-a dat și limbi, zice, și i-a și sut-o ea. Nebunie, bă, dar dacă te-ai făcut tu, un om de 20 de ani nu i-a făcut. Băi, dacă mă duceam mică la ăstea, eu o scăpam alea de jumătate de oră. Le dădeam alea. Le dădeam alea. Nu, stop. Nu, stop, le dădeam. Știi cum? Dar labă așa pe zi, labă pe zi de câte ori faci? Te ține? Lasă-l, mă, băi, te bagi tu acum. Zi, mă, de câte ori faci labă pe zi? O săptămână, 2, 3. Păi cât faci, mă, pe zi, de câte ori? 3, 4. 3-4 ori. Ori. Și jetul e puternic, a? Adică, dar știi cum e firma? Albă. Cavaru, a? Albă, știi cum e? Așa-i. Ca pantaloni. Așa-i. Da, ai și pe pantaloni acum o leacă, a? Să ștergi. Ai făcut la poartă.
Cred că mi-a zis că vreau să dau o bere seara, mi-am dat. Cui ai dat o bere? De țară. Cui ai dat o brățară? Dorina. Ah, Nu să-i dau, dar eram... dar eu o iubești tare pe Dorina? Normal dacă... Dar cui e mă Dorina asta, că nu știu? Un brav. Ah. Bă, ce... Bă, dar eu n-am văzut, mă, ca tine așa ceva. n-am. Bă, de-aia zi, mă, când mai a rămas din hala goală. Atunci, mă, la baie, să vezi. Mă duc eu Bă, la... dar ia zi, mă, stai așa, zi cum o fătea Ionel și tu te uitai pe geamul la baie. Nu, Nicu. A, nea, Nicu era. Ah. E aici să-mi bag. El era... Taică mi era acasă. Era acasă, tai tu? Da, era acasă. Taică Mai tare, mai tare. Vezi că ăștia sunt în baie. Nu duci taică să bea apă, nu știu ce. S-a uitat ăla... Ăla și mai. Ce așa? Taică. Ce îi mai place șaurma. Dar zi-mă faza cu baia, bă. Zi-mă faza cu baia. Hai să m-am mers, aveam niște plimbe de la... Acolo și atras. Și după plimbă, frate. Făceai lavă. Hai, cine e bun ești, bă. După plimbă, dai. După plimbă, după ce? După ce... Avea niște piere de alea lungi. Te ascundeai după bățul ăla? După După fierul ăla? fierul ăla, da. Ăla și mă durea. Hai de cap. Că îi dădeai repede, a? Hai de... Dar ce te gândeai, te uitai la măta că era goală și făceai lavă? Bă, ce nebun. Da, mă, i-a dat de milul ăsta, mă, când eram mic. Nu știi, mă? Nu știi, mă? Și mai că asta, mă? Păi dacă măsa l-a pus. Obligat. Și avea floși la pizdă sau... Era rasă? Avea, nu doar pe fuciu. Dar tu ai floși la pulă? Eu m-am ras. Ai, nebunule! Aveam ca pe furnici, bă, atunci. Aveam niște pe furnici. Dar mă, n-am știut. Și ai băgat combina? Care? Sau cu picul îi dai? Zi, mă! Bă, stai, mă, că ai surit pervasul, mă. Bravo, mă. Și de încheiere acum cine bagi? Un top de muzică, băieții mei, care a fost aici așa. Ok.